Salut! Eu sunt Adriana Radu și în acest episod vorbim despre scoaterea fără consimțământ a prezervativului în timpul sexului. O sarcină nedorită în mijlocul pandemiei, când accesul la spitale era limitat. A rezultat într-un avort, într-un cabinet ilegal și un uter zgâriat. Un nou caz de HIV. Acestea sunt urmările a două cazuri reale pe care le-am întâlnit la Sexul vs. Barda și la o organizație parteneră, ambele după scoaterea fără consimțământ a prezervativului în timpul sexului de către partener. Acest fenomen este, din păcate, fix a ceea ce sună că este. Ai stabilit cu cineva că veți face sex și că veți folosi prezervativul pentru a vă proteja de infecții cu transmitere sexuală și sau de o potențială sarcină. Începe să faceți sex. La un moment dat, realizezi că și-a scos prezervativul. Adio protecție, salut încălcarea consimțământului și punerea în situație de risc. În momentul în care ți se întâmplă fără să îți dai consimțământul, cum a spus și dumneavoastră, este urât și nu ar trebui să se întâmple. Este o formă a abuzului, a manipulării. Este foarte unsafe din punct de vedere medical, pentru că sunt tot felul de boli care pot fi transmise și riscul care poate fi și de a rămâne însărcinată dacă e vorba de o relație heterosexuală. Dar lăsând asta la o parte, pur și simplu nu e corect din punct de vedere moral. Păi ca să-și acopere sau să-și satisfacă plăcerile lui, așa e, da. Trebuie să ții cont și de partener. De la bărbați auzim, mie mai bine fără prezervativ, prefer fără, mulți bărbați au această preferință. Cum integrăm preferința asta? Păi trebuie, după părerea mea, trebuie o discuție în cuplu înainte să se întâmple. Trebuie, cum am zis, să fie o înțelegere în cuplu pe chestia asta. Și, sigur, sunt și alte metode de contracepție decât prezervativul. Se schimbă, ca să spun pe românește, datele problemei în timpul exercitării actului sexual și nu e în regulă. În primul rând, moral și din punct de vedere al încrederii și, în al doilea rând, poate că nici legal nu ar trebui să fie permisă chestia asta. Despre această problemă națională, dar și internațională, am discutat cu avocata Cristina Filimon. Am vrut să aflăm care este jurisprudența, adică istoria deciziilor judecătorești din România până în acest punct, cu privire la scoaterea fără consimțământ a prezervativului în timpul sexului. Cel puțin în mass media și ONG-urile care se preocupă de protecția drepturilor femeilor în special, nu și-au pus problema în ce măsură poate fi asta calificată ca o agresiune sau un fapt ilicit sau orice altceva. Sunt sigură că multă lume încă încearcă să facă o calificare în mintea lor a fenomenului în sine. În România nu există o lege penală care să sancționeze acest fapt sau orice alt soi de lege non-penală și, prin urmare, nu avem jurisprudență pe tema aceasta. La nivel internațional, încadrările se fac uneori la viol, alteori la agresiune sexuală. Ar trebui criminalizat acest fapt și în țara noastră? În mod cert ar trebui să se întâmple chestia asta pentru că multe persoane scapă și fac rău în continuare. Cred că ar trebui criminalizată în mod evident și cred că ar trebui să se vorbească mult mai mult despre asta. Iar discuția se complică și mai mult când discutăm cu avocata Filimon despre cum ar trebui încadrat acest act. Pe tărâm penal, ar trebui puțin nuanțată povestea, în sensul că mă gândesc la persoana care a înlăturat prezervativul. Până la urmă, care au fost scopul lui? Scopul lui a fost ceva de genul vreau să o las însărcinată pe parteneră, chiar dacă ea nu vrea sau chiar dacă n-am discutat anterior despre lucrul ăsta. E clar că vorbim despre încălcarea libertății reproductive aici, faptă de o gravitate deosebită, dacă mă întreb pe mine. Sau dacă ia în calcul transmiterea unei boli ca partenera sau partenerul să nu mai aibă ulterior sau să descurajeze relațiile sexuale viitoare cu alți parteneri pentru victimă. În cazul ăsta deja vorbim de o infracțiune de sine stătătoare, mai exact despre contaminare venerică sau transmiterea SIDA, sunt incriminate deja în codul nostru penal. Și atunci atunci nu mai văd necesar, de exemplu, în situația asta cu transmiterea bolii, să mai inculp sau să mai trag la răspundere și pentru
înlăturarea prezervativului. Cel mult aș reține-o ca o circumstanță agravantă. Eu, de exemplu, după legislația din România, nu aș încadra nici la viol, nici la agresiune sexuală, pentru simplu motiv că ambele au la bază lipsa consimțământului total. Ori, în situația noastră, noi Atât vorbim agresiunea cât și violul, vrei să spui. Da. Amândouă sunt au la bază raport sau act sexual realizat prin constrângere. Ori noi suntem în situația în care există consimțământ pentru actul sexual, dar n-a existat consimțământ și pentru înlăturarea prezervativului. Trebuie să mărturisesc că nu a fost pentru mine ușor să aud această opinie juridică. Pentru legiferarea în România pe această temă, cred că este nevoie de un grup de lucru divers și competent care să se uite la toate argumentele. Și pentru a livra câteva argumente în acest cadru, vă voi citi mărturia unei urmăritoare, Sexul vs. Barza, care ne-a trimis 2 povești prin care a trecut și menționez că am mai primit povești de la 2 alte urmăritoare care au trecut prin experiențe similare. Prima poveste. Începusem de curând să mă văd cu un tip. După câteva săptămâni de dating, am fost la el într-o seară, am făcut sex și am agreat de la început să folosim prezervativul. Eu neluând anticoncepționale și informându-l și pe el de acest lucru. Și-a pus prezervativul și totul a fost ok, până în punctul în care am schimbat poziția, el întorcându-mă cu spatele. După penetrarea în această poziție, am realizat brusc că senzația este diferită și ceva e în neregulă. Așa că l-am oprit, m-am întors și am văzut că el nu mai purta prezervativ, acesta fiind aruncat în pat, în lateral. L-am întrebat ce se întâmplă. Râzând cu mosca pe căciulă, tot încerca să-mi dea diferite explicații, până când mi-a spus că l-a scos, că se simte mai bine fără și că nu e a big deal, pentru că el nu a terminat și că ar fi ejaculat afară. Pastila de a doua zi m-a dereglat hormonal și mi-a reactivat sindromul de ovar polichistic pe care îl aveam deja. De asemenea, atât pastila cât și analizele au fost un stres financiar pentru mine, iar costurile cu care m-am trezit în brațe au fost în jur de 600-700 de lei. A doua poveste. Tipul respectiv era prietenul meu de ceva vreme. Eram în vacanță împreună în Asia, dar lucrurile nu mergeau tocmai bine. El începuse să aibă accese extreme și nejustificate de gelozie și se temea că îl voi părăsi după ce ne întoarcem din vacanța în care eram plecați împreună. În ziua în care aveam ovulație, despre care el știa, am avut contact sexual cu prezervativ. El a ejaculat în prezervativ, apoi și l-a dat jos și m-a penetrat. A trebuit să umblu disperată la farmacii și supermarketuri, sperând că voi găsi pastila de a doua zi. Nu am reușit, deoarece localnicii nu prea vorbeau engleza, însă am găsit o cutie cu pompițe pentru spălături vaginale. Mi-a fost atât de teamă să nu rămân însărcinată, încât, până mi-a venit menstruația, am făcut peste 15 teste de sarcini. Însă, din pricina spălăturilor vaginale, m-am ales cu o candidoză foarte greu de tratat, care recidivează foarte ușor chiar și în prezent. Ce poți face când ți se întâmplă așa ceva în România, în acest moment? Nefiind lege penală, nu avem de ce să formulăm plângere penală. Te rog, spune-mi, cum pot depune o cerere de chemare în judecată în dreptul civil? Îți stabilești foarte bine care sunt toate probele pe care tu le poți folosi și mă refer aici bonuri, facturi, tratamente, orice demersuri ai făcut tu, da, după ce ai aflat de chestiunea înlăturării prezervativului, după care formulezi efectiv o cerere în care să ai toate datele tale de identificare, datele părâtului, datele de identificare ale sale și o depui la judecătoria de la domiciliul său. Acolo îți explici ce s-a întâmplat, care au fost suferințele tale, iată care sunt probele și care sunt compensațiile pe care eu le caut. Daunele morale se referă la acele suferințe de ordin moral, cum ar fi vătămarea corporală, sufletească, psihică, sperieturile, stările de șoc despre care ți-a povestit femeia respectivă. Toate astea, până la urmă, pot fi cumva cuantificabile în bani și se pot cere în fața judecătorului. Dacă aveți nevoie de sprijin juridic, vă recomandăm să apelați la rețeaua pro bono de avocați a Asociației Actedo. Atât eu cât și Asociația Sexul vs. Barza
ne angajăm să ducem această temă înspre legiuitorii din România pentru a analiza împreună cum putem proteja mai bine bărbații și femeile din țara noastră de această practică. Sunt foarte recunoscătoare că ați fost aici alături de mine. Vă mulțumesc și până data viitoare aveți mare grijă de voi.